Salutare tuturor, sunteți pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi prezenta minicrossul meu. O să vă dau și câteva detalii, la multe pentru că nu prea știu. Și da. Haideți să începem. Are un motor de 49 cm cubi. Doi timpi. Nu. Acesta este toba. Crossul se aude ca orice mini-cross. Nu se aude cine știe ce, dar e super bun. Motorul, pornire de drujbă, suspensia față, furca, suspensia spate, carburatorul aici, pompa de benzină, e pe off. Stați mai puțin să focalizeze. În fine, este o săgeată pe asta și arată gen în partea asta și aici e off. Gen, știu că pare că e gen pe on, dar nu e. Frumos contactul aici. Asta se cam mișcă pentru că am pierdut un șurub la ea. Ce să vă mai zic? Șaua. Deci mă bălbăi pentru că efectiv, da. Până am de vreo 9 luni, cam așa. Nu prea mă dau cu el pentru că nu am unde. Și o să vă mai zic încă câteva detalii. El ține 60 de kilograme, dar acum ceva timp s-au pus niște oameni mai grei pe el. Și nu a avut nicio problemă, dar de atunci nu mai las pe nimeni decât pe mine. Pentru că poate să dăuneze, gen, poate, depinde, nu știu. Atunci n-am avut nicio problemă. Și ce să vă mai zic? Astăzi m-am întâlnit, în timp ce mă dădeam cu motorul frumos, m-am întâlnit cu 2 motocicliști. Mi-am făcut un camera shooting cu drona. Și o să vă las și canalele lor în descriere. Și gen, efectiv, a fost super șmecher. Face și giveaway-uri. Da, deci aveți Insta-ul meu în descriere. Ce să vă mai zic? Este un motor super bun. Eu am prins cu el odată pe off-road, am prins 30 la oră, dar nu e destul pentru că gen n-am dat viteza maximă și am prins asta acum câteva zile. Cred că prind 45 la oră, cam așa, dacă chiar dau viteză, sau 40, nu știu. Eu nu prea mai postam pe YouTube foarte des pentru că nu prea aveam ce să mai postez. Cu jocuri, nu știu, nu mai așa, și n-am niciun calculator super bun. E decent, dar nu e super bun cât să îmi ducă să fac live-uri sau așa. Deci, chiar nu știu ce să mai zic, pentru că multe detalii nu știu de el. Nu prea mai postez eu așa, dar să încerc să fac vloguri cu motocrossul, deoarece m-am întâlnit cu 2 motocicliști și mi-am făcut camera shooting și toate astea m-au promovat Insta-ul și asta e motivație, gen nu o mică motivație, chiar o mare motivație. Le mulțumesc foarte mult, mulțumesc și motoretei mele, deoarece dacă nu aveam pe ea, asta e pasiunea mea. Eu vreau un motor de la vreo 7 ani, 6 ani. E ceva, dar uitați că acum 9-10 luni mi s-a îndeplinit visul de a avea și eu un motor. Sunt super bucuros deoarece am acest motor. Deci da, dacă mai vreți episoade de genul, nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă aveți întrebări, scrieți-mi în comentarii. Eu am fost Mara și dați-mi un follow și pe Insta dacă vă place ce fac. Dați-mi un like. Dați-mi un like dacă v-a plăcut episodul ăsta, numai dacă v-a plăcut. Dacă vă place ce fac, dați acolo un like, dar doar dacă vă place. Pe Insta, dacă vă place, ce acolo poze, etc, story-uri, etc. Da, deci cam atât a fost episodul acesta, videoul acesta. Aveți canalele lor 2 motocicliști în descriere. Eu am fost Mara și noi ne vom vedea la următorul clip. Ciao!